Salutare! Povestea mea începe la maternitatea unde soția mea urma să nască primul copil. Eram în salonul de așteptare și așteptam să fiu invitat. După ceva timp, secretara îmi spune: domnul Marin, puteți merge să vedeți copilul. Bucuros, pornesc înspre salon unde soția mea îl alăpta pe cel mic pe scaun. De fericire am strigat în gura mare: băiatul meu! Timpul a trecut, fiul a crescut, deja mergea la școală și învăța excepțional de bine. Fiul făcuse vreo 12 ani, nevastă mea cu el prin oraș la plimbare se întâlnește cu o prietenă de-a ei întâmplător pe stradă. Și asta îi zice: fată, ai un copil foarte frumos, dar nu-mi dau seama cu care dintre voi seamănă. Nevastă mea s-a blocat și nu a știut ce să-i răspundă. Și uite așa, anii au trecut și am ajuns la majoratul lui Fimiu, care dansa cu o super gagică. Lume multă, atmosferă frumoasă, vine prietenul meu Ghiță și îmi zice: Marine, ai un băiat minunat, dar tot nu-mi dau seama cu cine seamănă. Cum cu cine? Cu mine, evident. În bucătărie, nevastă mea cu soacră mea, la care soacră mea îi zice: fata mea, eu tot nu-mi dau seama nici acum după 18 ani cu cine seamănă nepotul meu, cu tine sigur nu. De a pus-o pe nevastă mea pe gânduri. A doua zi eram în sufragerie, citeam ziarul, Fimiu recita o poezie dintr-o carte, iar nevastă mea venise să dea cu aspiratorul. Și Fimiu zice: mamă, dau eu cu aspiratorul. Mulțumesc, dragule, nu e nevoie, tu mai bine ieși la un suc cu prietenii. A, nu, mamă, mai bine mă duc să-mi calc cămășile și blugii. Pleacă Fimiu și nevastă mea îmi zice: Marine, ție nu-ți se pare, mă, ciudat copilul ăsta, că nu seamănă deloc cu noi? Ți se pare, dragă, lasă copilul în pace. Mai trece un timp și într-o duminică eram acasă, mă uitam la un meci de fotbal la televizor, Fimiu cânta la chitară lângă mine, vine maică-sa și îi zice: mamă, e așa o zi frumoasă afară, nu ieși și tu la o bere cu prietenii? Mamă, știi că nu beau, nu fumez, dar am să ies la un jogging în parc. Vezi, Marine, când îți spun eu că nu seamănă deloc cu noi, nu bea, nu fumează, spală, calcă, face mâncare, îi place muzica, să facă sport, nu iese prea mult din casă, exact opusul nostru. Încep să cred că nu e al nostru. Lasă-mă, dragă, cu prostiile tale, mă uit și eu la fotbal. A doua zi, nevastă mea se duce la maternitatea unde a născut, intră la recepție și hotărâtă zice: bună ziua, aș dori un test de paternitate pentru fiul meu, am la mine o mostră ADN. Sigur, doamnă, luați loc, durează ceva. După vreo 2 ore intră nevastă mea la doctor să afle rezultatul testului. Doamnă, conform rezultatului, copilul nu este al dumneavoastră. Domn doctor, dar eu nu mi-am înșelat soțul niciodată. Doamnă, vă cred. Eu vă spun doar că nu are nimic în comun cu niciunul dintre voi doi, deci nu este al vostru. Ce să mai? Șoc, panică, groază, nevastă mea era terminată. Rezultatul testului arăta clar: copilul nu are nicio legătură cu ea sau cu soțul. Vine acasă și îmi zice: dragul meu, am o veste cumplită. Aoleu! Și o întreb: ai lovit mașina, nu? Ea zice: nu. Ai zgâriat-o? Nu, las-o dracului de mașină, e vorba despre copil. A, ce-i cu copilul nostru? Păi asta e, că nu e al nostru. Cum adică nu e al nostru? I-am făcut testare ADN și nu suntem noi părinții biologici. Și ca să-ți demonstrez, uite, am aici dovada rezultatului. Scrie clar că nu este copilul nostru, Marine. A, dar știam asta, draga mea. Nevastă mea nedumerită. Cum știai? De când știai? Ții minte ziua în care am venit să vă externez după ce am recunoscut băiatul și am făcut toate formalitățile? Tu mi-ai zis: Marine, copilul s-a căcat pe el. Eu cobor la mașină cu lucrurile, iar tu fă bine și schimbă-l. Tu ai coborât la mașină, iar eu l-am schimbat cu alt copil care nu se căcase pe el.